Băiatul, stai să fac și eu niște sărituri. Nu observ asta. Stai puțin, domnul. Treceți. A, ce față avea, bă! Ține. Las câine. Andreea, te bași cu o coardă? Sari, Silve, sari și un sari. Sari! Așa, sari. Ridicați sus. Chiar, domnul. Ai! Bă, fă! A chemat poliția! Căcat! Bă, chiar nu era poliția, bă. Ăla era poliția. Hai, mai! Vine! Ai, bă! Nimeni nu mai ține hachița. Dă-te drept. Fă-te bă, să nu da. Ridicați. Lasă-ți jos! Trebuia să... Cât ți-au crezut? Foarte. Hai, sari, dar sari, Silviu, sus. Ridică genunchi la piept. Așa, asta e. Ridicați. Eu ține. Treceți. Cu partea pe mașină. Treceți. Lasă-o jos, lasă-o jos. Treceți. Dai!